Hai, salutare, sunt Dragoș de la Mesania Box. Ce e Mesania Box? E un depozit în Popești-Leordeni cu mobilier vintage. Dacă vreodată ai ocazia și treci prin Popești sau îți faci drum în Popești, scrie Mesania Box pe Waze și o să te aducă la noi. Suntem un depozit cu mobilier, decorațiuni vintage și ne aprovizionăm constant undeva la o lună jumătate în funcție și de vânzări. Avem de toate, de la mobilier mic, mare până la gigantic și găsești tot felul de ciudățenii și curiozități la noi în depozit. Dacă ai ceva de decorat cu chestii un pic mai altfel, cred că aici este locul unde poți să găsești lucruri altfel. O să fac împreună cu voi un tur al depozitului ca să înțelegeți un pic cam despre ce este vorba. Vorbeam de chestii gigant. Am și aici două piese foarte frumoase, restaurate, recondiționate. Chiar avem și un super colaborator, domnul Radu, care se ocupă de toată treaba asta. Acesta a fost un vestiar de preot catolic, popă catolic, mai pe înțelesul multora. Noi l-am adus într-o stare impecabilă, îl văd foarte bine pretabil într-un birou de arhitectură. Mergem mai departe, chiar și antichități, un bufet de la 1850. Diana, te rog frumos să faci liniște că noi filmăm pentru YouTube. Și aici un alt bufet de stejar foarte frumos. Chiar și chestii de grădină, ghiveci din ceramică, englezesc, e un Rochefort, foarte frumos patinat, de timp. Chestii destul de accesibile la preț, cum e vitrina asta, dar pentru un proiect de recondiționare, restaurare, pentru începători sau chiar profesioniști, poți găsi astfel de obiecte la Mesania Box. Mergem mai departe și ne mai uităm stânga-dreapta, alt bufet cu butonii ăștia de ceramică care mie mi se pare extraordinari. Adică nu i-aș schimba cu nimic în lume, să zic așa. Aici un căruț de păpuși, tot la fel vechi, jucărie de copii. Mobilierul nostru vine undeva cam din perioada 1920-1970, dar, cum spuneam, găsiți și piese foarte vechi, secolul XVIII. Aici avem o zonă cu tot felul de chestii micuțe, porțelanuri, sau mai bine zis porțelăneturi și tot felul de decorațiuni, tablouri, bineînțeles, care încercăm să le așezăm pe unde putem, că depozitul este foarte plin. Numai ce am primit un lot nou săptămâna asta și ne pregătim pentru deschiderea de pe 18 mai cu noul lot. Depozitul este arhi plin. Continuăm, inclusiv masă de carambol steca, este o masă fără buzunare, se joacă la linie, adică la mantă, cu un punctaj și vreo 5 popice, un pic mai aprofundat. Puteți aprofunda regulile căutând carambol steca pe Google și așa mai departe. Aici avem o super servantă care a fost curățată printr-un, să zic așa, procedeu de sablare. Îmi place foarte mult cum arată. Chiar și unele piese de mobilier mid-century, Mihaela le filmează chiar acum. Mid-century e mare trend în această perioadă, dar și trebuie un mare buzunar. Aici avem o superbă vitrină Louis XV, undeva de la 1930, cu ceas cu pendulă, folosită pentru bibliotecă. Deci cam asta a fost obiectul ei de activitate. Acum se poate modifica. Aici avem din nou o servandă dintr-o mănăstire de la Liege, foarte veche, undeva sfârșit de secol XVIII. Piesă de colecție. Aici o replică lui XV, undeva anii 60, într-o condiție foarte bună. La fel, o chestie destul de mare. Continuăm
Și avem tot felul de chestii de mobilier mic de efect, cum ar fi scaunele, consola asta chinezească anii 65-70, aș zice, foarte frumos. Aici un secreter chiar incredibil, de bine lucrat, Liejoaz se numește, având denumirea de la ebeniștii, sculptorii din partea Liej, Belgia. Aici avem o bestie de stejar masiv. Eu personal aș pune-o la un foișor sau pe o terasă închisă ca spațiu de depozitare veselă, pahare, sticle și alte chestii. Ce să vă mai zic, mici noptiere drăguțe, cochete și destul de accesibile la preț. Încă nu vă pot spune și prețuri, că suntem pe rândurile cu noul lot și prețurile vor fi făcute în zilele ce urmează. Aici superba vitrină Biedermeier chiar arată într-un anume fel. Venim și pe partea asta și dăm aici peste un așa zis lebădoi cu cioc auriu. Mihail, avem lebădoiul aici, te rog, să nu uităm de el. Eu spun că e lebădoi, dacă vă uitați la privire e de lebădoi, nu de lebădă. Tot felul de bibelouri vechi, poate nu mai sunt la modă, dar eu le găsesc destul de drăguțe. Nu sunt alea comunistoide pe care le aveam cu ceva ani în urmă. Aici două piese superbe chinezești, la fel anii 65-70, de mare efect pentru cei care preferă arta asiatică, lângă un secreter olandez. La fel, haideți să fac și o mică probă. Deci cam așa arată. O superbă servantă, nu foarte veche, dar eu zic că în continuare își păstrează eleganța. Despre asta e vorba, Mihaela. A înțeles din prima. Aici o vitrină, eu îi spun că e o vitrină mid-century, anii 60. Posibil să avem în comentarii tot felul de specialiști care vor zice că nu. Primesc bucuros orice comentariu sau sfat. Bun, mai departe, iar aici mobilă mid-century. Foarte frumoasă din punctul meu de vedere. În partea de aici, din nou, mobilier chinezesc, chiar e un dulap drăguț. Și ca să vedeți, am și încuietorile de la lacăte. Deci până acum am avut ori lacătele, ori încuietorile. Normal asta ar intra aici. Iar aici avem un lăcățel care ar bloca tija. Din păcate nu-l avem, dar în continuare funcțional. Iar mobilier anii 50, aș spune, este un mobilier folosit în salon. Aici aveam televizorul. A ieșit și un pic de praf, deci e de prin 70. În partea de aici avem radio. În partea din dreapta am fi avut, dar nu mai avem comutatoarele la TV pe canale și așa mai departe. Zona de jos, pick-up. Iar aici suport de viniluri. Aici mai avem niște chestii care aparțin pick-up-ului. O să ne uităm mai târziu noi la ele. O piesă destul de rară și la fel pentru iubitorii de mid-century, cu destul de mare efect. O să trebuiască să reparăm aici jaluzeaua pentru că a avut un magnet și o să-i punem noi un magnet să stea frumos închisă. Pentru moment e deschisă și în continuare iese praf, deci trebuie să o mai și aspirăm. Ce să vă mai zic? Bufet de stejar. Nu vă așteptați ca mobilierul să fie impecabil, are niște ani, a trecut timpul peste el și există defecte, uzură. Ca și discuție pe partea asta, francezii adoră ca mobilierul să aibă defect, vorbim de cel vechi, nu de cel nou. Să fie patinat, să aibă o mică zgărietură, să aibă o poveste. Cam asta găsiți la Mesania Box, povești cu mobilier. Aici o super servantă
O bestie, cred că are undeva la vreo 3 metri, cu sertare pe mijloc, 4 uși, extraordinară. Din nou, o superbă antichitate liejoasă, cred că început de secol XIX, 1900, foarte frumos patinată și bine păstrată, zic eu. Mie personal chiar îmi place. Din nou, ai vinotecă sau cramă, vino să vezi aici o piesă extraordinar de superbă pentru vinuri și spațiu cu o încuietoare incredibil. E efectiv un bar. Lemnul se vede cum a fost mâncat de carii, după care a fost tratat și are o patină foarte, foarte, foarte frumoasă. Să-l închidem. Mergem mai departe, aici o piesă foarte rară și destul de scumpă, cel puțin la preț de achiziție a fost deja scumpă, vedem la preț de vânzare. Avem o vitrină victoriană, sfârșit de secol XVIII, mahon masiv, ceea ce e foarte rar. Marea parte a mobilierului din mahon este cu furniri de mahon. Aici avem totul integral din mahon masiv. Gândiți-vă că cei de la Mercedes, pentru modelele de clasă mai inferioară, folosesc imitații de mahon, iar pentru clase mai superioare, cum ar fi S-Class, acolo pun mahon masiv și sunt vorba de câteva inserții. Aici avem undeva la, să zic, 20 de metri pătrați de scândură de mahon, ceea ce ca și material deja este foarte scump. Plus vechimea, o superbă piesă de colecție pentru cei care apreciază tot ce înseamnă vechi și colectabil, colecționabil, să rămânem totuși în română. Un superb fotoliu cu ratan pe partea din spate, frumos lucrat la picioare. Avem mese care arată cam în genul ăsta, totul stejar masiv. Sunt mese de fermă, mobilier de fermă franțuzesc, foarte robuste, foarte pretabile în zilele noastre pentru zone de foișoare, terase, unde chiar avem nevoie, când mai bem un pahar, să ne sprijinim coatele cum trebuie pe masă. Stați să vedem, cred că pe rândul ăsta n-am fost. Aici avem un lui Filip autentic, o bestie de garderop, e un dulap în care se țineau hainele de zi, sfârșit de secol XIX, pentru că erau haine de zi, haine de seară. Am mai povestit eu într-un clip cum e cu hainele de anotimpuri, să zic așa. Aici avem un butoi care a fost transformat în bar. Arată cam așa. Zona de aici e pentru sticle, alegi Pinot Noir, Sauvignon, bere Suceava sau trecem pe Săniuța. Din nou, o multitudine de bibelouri și porțeleneturi, tot felul de chestii mici. Aici cred că ne putem uita și la câteva prețuri. Un iepuraș cu fisul undeva la 15 lei. Unul mai mare, o domnișoară care cântă la o vioară, 35 de lei. Aici avem capul lui Tutankamon sau Cleopatra, nu știu, decideți voi, 60 de lei. Și mergem mai departe, un bufet la fel. Aici avem mahon, dar furniri de mahon, ceea ce e cu totul altceva, dar la fel de frumos. Aici o trusă de croitorie. Doamnele croitorese așa își țineau cam ceva de genul, nu-mi permite mai mult spațiu să-l deschid. Din nou o curiozitate, nu știu, mamele, voi ați folosit așa ceva pentru copilul nostru? Avem aici un bufet, se numește mobilă garde enfant, adică mobilă pentru a ține copilul. În partea de jos avem pătuțul, nu avem salteaua, iar aici avem tot ce ne trebuie, sticluțe de lapte, Pampers, nu existau Pampers pe perioada aia, cred că erau niște cârpuțe care se foloseau, iar copilul dormea acolo, veneai, deschideai, îți luai ce trebuie, hap, hap, îl hrăneai și îl trimiteai la somn. Nu știu dacă azi cineva și-ar pune copilul, dar e o curiozitate, o piesă destul de rară. Aoleu, spațiul momentan e mic, cum ați văzut, și câteodată doare.
Aici avem un lavoar, un lui Filip cu blat de marmură, oglindă. O să-mi spună unii că lavoarul trebuie să aibă chiuvetă. Nu aveau chiuvetă, aveau un vas de porțelan cu un ulcior de porțelan unde turnau. V-ați uitat la Pearl Harbor, e o tipă care îl îngrijește pe actorul principal după ce a căzut din avion, tot dintr-un vas de genul. Și mergem mai departe. Aici avem o vitrină și un bufet. Vitrina destul de actuală, bufetul un pic mai vechi. Și îmi sună și telefonul să vedem cine sunt clienții, o să-l sunăm înapoi. Mergem mai departe. Deci, după cum vedeți, sunt o multitudine de produse și de mobilier care pot fi găsite. Mihaela, cât mai avem? Că am obosit? 15 minute. 15 minute. Deci Facem rapid, atunci glumeam. Mergem mai departe, din nou o piesă sablată. Aici pe dreapta, două fotolii. De pe repede înainte. Avem două fotolii aici vintage, foarte frumoase. După care venim încoace, totuși avem 416 metri pătrați de mobilier și de veselă, seturi complete de porțelaneturi. Aici avem unul de 12 persoane cu două supiere, preț 850 de lei, să mai dăm și câte un preț. Masa de aici cu picioarele astea cabrate, 1600 de lei, extensibilă. Și așa mai departe, că rămân fără oxigen. Lustre, corpuri de iluminat, mai filmează și în sus să mai respir și eu. Și mergem, cred că aproape pe ultimul rând. Oricum, cred că ca să le prezint pe toate mi-ar trebui vreo 3 zile fără să ne oprim din filmare, adică vreo 72 cu 24, vreo 96 de ore. Și așa mai departe. Dacă crezi că e interesant pentru tine, te așteptăm oricând la Mesania Box. Suntem deschiși zilnic, de luni până duminică. De luni până vineri suntem de la 9 la 17 aici, sâmbătă de la 9 la 15 și duminică de la 10 la 15. Închidem doar în săptămâna în care primim marfă, să putem rearanja depozitul și pune lucrurile în ordine. În rest, 24 din 24, de fapt 7 din 7, am luat-o pe arătură, 7 din 7 suntem aici și ca și personal sunt eu, soția mea Diana și colaboratorul nostru Radu, care se ocupă pe partea de restaurare. Facem livrări pe București și Ilfov. Livrarea pentru mobilier e aproape inclusă în preț. Ideea este că pentru achiziții mai mari de 1000 de lei avem livrare gratuită și, sincer, nu suntem chiar niște anticari scorțoși cu păr alb, cu toate că am câteva fire. Vii, discutăm, punem lucrurile în clar, te ajutăm, putem discuta și prețurile, nu ca americanii, dar putem face gesturi comerciale. Suntem destul de maleabili, să spun așa, și poate nu m-ați prins într-o zi foarte bună, mai putem și râde împreună. Sunt un tip destul de sociabil. Cred că deja o iau razna, Mihaela, cu textul, ar fi bine să oprești. V-am salutat, Dragoș de la Mesania.